Top, top, top. Синика. Eu ce vedeți că spun, spun numai la televizor. Becali vorbește numai cu camera de la vedere, cu televiziunea, pac, pac, direct. E puternic, uite cum bate. Dar ei, dacă n-au cap, păi dacă bați în capul lor așa, uite cum bate la mine, vezi? Vezi cum bate? A, deci, bine, ați venit la preselecția membrilor de partid PNG, de la mine din partid, da? Doar, uite. Deci, ia să vedem recolta de toamna asta, așa, PNG pentru alegeri, da? Bă, ăsta are capul tare, copă stângă, ăștia e doștept și e literatură, e riculos. Ia uite, are și duș, cred că a făcut pârnaie. Afară din palatul meu. Dacă bați în capul lor, gol sună. La mine, uite cum sună, bum, bum, bum. Ia uite, are ecou, sună adevărat membru PNG. E bună parlamentar. Bate la mine, vezi? Vezi cum bate? Bă, ăsta e galben, nu-mi place mie chinezii. Eu sunt un adevărat, hai, afară din partid. Dar ei, dacă n-au cap. A, uite, ăsta da, are capul pătrat și plecat. Așa cum îmi place mie, are sămânță bună. Ne-am găsit prim-ministru PNG. La mine, uite cum sună, bum, bum, bum. Bam, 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 ia uite ce sex sună. Și capul ăsta e puternic. Dar cât poate să fie și capul ăsta, ia. Băi, fraieri, băi, tu ai față de dovleac turtit, nu-mi place de tine, hai afară. Dar cât poate să fie și capul ăsta, ia. Bateți voi așa, să vedem la voi, bate așa. Băi, urechiosule, tu ești Dan Pavel, mi-ai tocat o grămadă de bani, taca, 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 taca. Dar n-am încotro și mai țin la palat până mă coc la iarnă, hai. Numele meu este Mihai Rădulescu și promit e un verb acolo, draga mea. Dacă promit te lași... că ce? Nu, așa am eu aici. Numele meu este Mihai Rădulescu și promit să... Nu știu, mie... Sunteți foarte neserioși și profesioniști și n-am știut să discut cu voi, îmi pare rău că suntem în același trus. Trecem la un reportaj în exclusivitate de la ședința foto a campaniei antifumat cu Mihai Rădulescu. Vreau să hai băiețică, hai, hai mai fotografule, hai mai băiatule că ești profesionist. Așa, Iudit. Hai mai să facem o dată pozele alea, haide, haide. Acum lasă țigarea din mână și ridică fundulețul la aparat. Dar cum să las țigara? Dar ce ai nebunit? Măi băiețică, ești lipsit de profesionalism în contra, nu scrie asta. Îmi pare rău că suntem în același trun. Păi... Nici un păi. Păi, e o campanie antifumat. Mă... Profesionistule, ce campanie antifumat? Ce-mi pasă mie de campaniile voastre? Tu știi de ce mă dezbrac eu aici? Păi... Niciun păi! Păi eu mă dezbrac aici ca să mă vadă în fiecare dimineață goală Andreea Marin. Bine, Iudit. Am aranjat ca poza cu mine dezbrăcată să fie mare pe blocul din fața ei. Da, sigur că da. Nici nu e un lucru rușinos să se întâmple asta. Dacă o lacrimă... își dorește să apară, nu caut să o opresc. E firesc, vorbim despre lucruri care țin de normalitate. Stai iar cafeaua în gât moldovencei în fiecare dimineață. Și ei și lufane. Așa, luăm puțin de aici, puțin de aici, scoatem fumul, țigara, mai retezăm ce în plus, mă. Mai tai un pic de la șolduri. Mamă, ce drăguță, Iudit. Vai, ce bine arăt photoshopată. Ce s-a mai întâmplat în viața ta de când încercai și tu să devii vecina noastră și te-am dat afară că nu ai sârmi? Tu ai puța mică sau mare? Tu, tu ai puța mică sau mare? Tu. Am puța mare! Am puța mare! Da, chiar o are! Da, chiar o are! Puța mare! Am puța mare! Am puța mare! Poate nu sunt mari, dar am sârmi! Să mergem în spate să ni le arătăm ca să o eliminăm orice secret. Da, chiar o are! Da, chiar o are! Publicitate. Frumoasă veșina noastră, scoace capul prefirea străs, scoace capul prefirea străs, scoace capul prefirea străs, scoace capul prefirea străs. Chiloții supraelastici, proiectați să reziste, să reziste, să reziste. Am puța mare, am puța mare, bă ce mici aveau ăia doi.
și Nică. Și Nică.